Ideea e să-ți arăți jocul, arată-l oricui, nu se știe vorba ta. Cine are o companie de publishing și zice hai că vă ajut eu. Ce să facem când lansăm un joc? La ce ne concentrăm? Mi se pare important să știi care este plaja indie, plaja de prețuri indie și să încerci să te pui un pic ca un indie premium. Și atunci trebuie să consideri că el îți cumpără drepturile tale de publicare pentru o anumită sumă cu care tu trebuie să fii confortabil ca business. O să-i meargă bine publisherului pentru că mi-a adus atât de multe beneficii acel publisher și văd cumva că dacă mie mi-e bine și lui e bine, tuturor ne poate fi bine și avem beneficii comune de unde poți câștiga mai mult. Înseamnă că deja jocul va fi de succes și tu ai un procent dintr-un joc foarte de succes.